banana bread este gata. Gata și această delicioasă banana bread cu iaurt. O poți servi ca gustare între mese sau la micul dejun alături de o cană de lapte, de cacao cu lapte sau seara ca o cină ușoară. Dacă ți-a plăcut rețeta, te invit pe blog Joe's Baby Recipes să descoperi acolo și alte rețete și de banana bread și de alte bunătățuri. Și te mai invit să te abonezi canalului de YouTube și să pornești notificările de la clopoțelul de sus din dreapta ca să fii la curent cu toate rețetele pe care eu le împărtășesc cu tine. Așadar, spor la bucătării și poftă bună! Te îmbrățișez! La revedere!